Bine ați venit pe canalul meu! Astăzi vă prezint un mega haul de la DM. Am aici o grămadă de produse să vă arăt. Sunt foarte entuziasmată de toate aceste produse. Am de toate felurile. Unele dintre ele deja le-am și încercat, așa că vă pot da și un review pentru ele. Mi-am scris aici și prețurile ca să vă pot pune la punct cu toate, așa că eu zic să îi dăm drum. Având în vedere că mi-am scris aici pe foicica asta tot ce vedeți aici, eu zic că o să le iau așa ca să nu trebuiască să le caut pe foaie după. Deci văd că mi-am notat aici un spray de față de la Essence. Exact, am aici un spray de la Hello Good Stuff. Așa se prezintă. Îmi plac destul de mult spray-urile din această gamă de la Essence și de data asta mi-am luat cu extract de fructe citrice, așa scrie. Se zice că te simți mult mai energizat și îți și hidratează tenul. Eu am mai avut, nu mai știu, cred că cu watermelon, cu pepene verde. Să văd cum miroase. Miroase foarte bine. O să mă și dau pe față acum, că îmi place să mă dau cu spray-uri pe față. Ok, deci miroase foarte bine. Sper să nu mi se întindă nimelul, nu cred. Miroase bine și se și simte hidratarea aia pe față. Cumva se aplică așa pe față și îți și hidratează fața, te răcorește și parcă chiar îți dă așa un feeling din ăsta mai energizant. Așa că eu zic că produsul ăsta este perfect pentru vară. A costat 15,99 lei și super, chiar abia aștept să îl folosesc. O să-l iau cu mine și la mare. E super fain. O să mă dau cu el pe plajă. Bun, mai departe. Gloss de buze, da, mi-am luat un gloss de buze Juicy Bomb Shining Lip Gloss de la Essence. Îmi place foarte mult și ambalajul lui. Îmi doream un gloss de buze, fiindcă nu mai prea am. Și ăsta arăta așa de drăguț. O să-l și desfac dacă merge repede. A costat 5,49 lei. Deci eu zic că are un preț foarte bun. Și acum să vedem și cum îl desfac. Dacă se aude ceva, să știți că și roi aici lângă mine și roade chestii prin camera mea. Îmi roade standerul, că aici lângă am standerul și da. Da, îl las că nu mă deranjează și de când e mic l-am lăsat și apoi știe că are voie. Dar alte chestii nu le roade, că știe că n-are voie și atunci, da. Am reușit să-l desfac. Haideți să vedem împreună care-i treaba cu acest gloss de buze. Uai, ce fain! Ok, haideți să vă arăt. Nu știu cât puteți observa, dar cred că se observă. Vedeți cât de drăguț e. Abia aștept să îl folosesc pe buze. Și cu siguranță va veni și acest... O, ce bine miroase! Miroase atât de bine, oh my god! O să vină și în colecția mea de rujuri și de lip gloss-uri, pentru că mi-a scris cineva în comentarii să fac un astfel de video. Mă sună cineva. Revin. Am revenit. Deci îmi place foarte mult acest lip gloss. Arată atât de drăguț. Abia aștept să-l încerc și pe buze. Ziceam că mi-a scris cineva în comentarii să fac colecția mea de rujuri și de lip gloss-uri. Să știți că este în lista mea. Așa că o să urmeze și un astfel de video. Și o să-l pun și pe ăsta. Și mi-am mai luat încă un lip gloss, fiindcă mai aveam nevoie de ceva de genul. Eu mai am unul de genul ăsta. De la Makeup Revolution, care e efectiv super genial, îl ador și atunci l-am prins la o reducere destul de mare și am zis că nu vreau să dau
foarte mult pe un astfel de lip gloss, pentru că, nu știu, nu, parcă nu are rost. Așa că l-am găsit pe ăsta de la Essence, care seamănă cu ălălalt și spune că și îți face buzele mai mari, deci probabil că are ceva mentolat în el sau spicy, nu sunt sigură, nu o să-l încerc acum că îmi stric rujul pe care l-am. Dar îmi place că are așa particule de sclipici în el și e așa mai alb. Sper că se poate observa, este ăsta de aici, cât de cât să-l vedeți, dar foarte drăguț. Și eu știu că mie lip gloss-urile astea de la Essence îmi plac foarte mult. Din păcate, nu știu, nu știu cât a costat, nu știu de ce nu l-am găsit pe bon, poate trebuie să mă uit mai bine, dar să știți că mai mult de 10 lei sigur nu a fost, probabil tot în jur de 5-6 lei. Și este nuanța 101 Milky Way, așa se numește, în caz că vă interesează, și ăsta la alt, nu știu dacă are neapărat, este nuanța 02, luciu de buze, juicy bomb. Bun, mai departe, pericornice fine, da, de la Dontodent, și ăla am niște pericornice fine, nu știam că așa se numesc, niște peri interdentare, eu așa le spun, și de data asta și-a luat pe albastru, cred că astea sunt puțin mai subțiri, dacă aveți nevoie de ceva de genul, să știți că astea sunt tare bune. Sunt 32 în pachet și a costat 15,79 lei. Sunt foarte faine, merg și dacă aveți aparat dentar și vreți să vă scoateți ce aveți printre dinți și e puțin de... Adică e mai greu când ai aparat dentar. Astea chiar sunt foarte bune și vi le recomand. Pensulă multi-maker, da, aici de la Ebelin. A vrut mami o pensulă nouă, de fapt două, să aibă așa, să fie noi și vrea să încerce unele să fie bune. Și a zis că le încearcă pe cea de la Ebelin. Asta scrie că este o pensulă de multitasking, adică poți să faci mai multe lucruri cu ea, poți să o folosești și pentru bronzing și pentru contur și pentru blush. Pudră, deci depinde la ce vrei să o folosești. Așa arată ea în cutie și o să o și scot ca să o vedeți mai bine, în caz că vă interesează. Prețul ei este de 18,99 lei. Ia să vedem care e treaba cu ea. Trebuie să nu fac aici. Uai, e super fină. Deci îmi place că e foarte fină. Și este așa destul de adunată, deci clar aplică produsul destul de bine. Deci așa apare o pensulă foarte bună, cum o văd eu așa. Da, desigur o să revin cu review-uri asupra ei după ce o folosesc și eu și mami și o să vă zic care este treaba cu ea. Cam ăsta e designul și forma pensulei. Clar se potrivește la multe, pentru că are o formă care îți dă posibilitatea, exact cum scrie, să aplici o grămadă de lucruri cu ea. Un pic pentru pudra de față mi se pare că e un pic cam micuță, dar în rest toate merg, și blush și contur și chiar și highlighter-ul merge aplicat cu pensula asta pe față, deci e super faină. Și vă mai arăt încă una pentru ochi, o pensulă pentru fardurile de ochi. Ia să vedem cam așa arată în cutie. În general, produsele de la Ebelin sunt bune, au o calitate destul de bună. Aceasta a costat 12,99 lei. Ups! Am rupt-o puțin, dar oricum nu mai ținem noi cutia. Cred că am mai avut o pensulă din asta de la Ebelin. Uai, zici, astea sunt super fine, ceea ce îmi place enorm de mult. Și
Da, e foarte faină. Asta un pic seamănă cu o pensulă de blending. Să vă arăt așa mai de aproape. Da, de seamănă puțin cu o pensulă de blending. Dar îmi place că nu este foarte mare, deci poți să aplici din nou o grămadă de lucruri cu ea. Așa că, ăstea îmi plac destul de mult. Prețul lor, eu zic că este destul de acceptabil. Adică, amândouă mi se par niște pensule multitasking, ceea ce e super. De exemplu, dacă aveți nevoie doar de două pensule, că nu știu, nu aveți loc în bagaj sau... Nu știu, nu vă faceți un machiaj foarte wow, dar aveți nevoie de niște pensule bune, eu pe astea vi le recomand, deci oricum am înainte să le cumpere, s-a și uitat puțin la ele să vadă să le poată folosi la mai multe lucruri, așa că dacă ai nevoie doar de două pensule, astea sunt perfecte, pentru că poți să-ți aplici toate produsele cu ele, deși nu recomand neapărat ceva de genul acesta, pentru că nu știu, în momentul în... o să se combine, da? Dacă pui, nu știu, bronzer și după aceea pui blush și după aceea pui și, de exemplu, highlighterul, s-ar putea un pic să arate dubios. În același timp, dacă să zicem că ștergi pensula înainte să aplici următorul produs, clar poți să folosești, la fel și pentru ochi, dacă mereu o ștergi puțin și îți aplici apoi următoarea culoare, e foarte fain. Mai departe... un balsam pentru păr vopsit de la Gliss. Ăsta costă 23,45 de bani. Este pentru păr colorat sau cu highlight. Deci fix pentru ce îmi trebuie mie, că l-am și cu highlight și cu colorat și cu de toate. Da, o să îl încerc. Cam așa arată. L-am și încercat odată, că na, avea nevoie părul meu de un balsam. Este leave-in, adică puteți să lăsați. După baie puteți să vă faceți cu el sau când vă pieptănați sau așa, deci asta îmi place mult la el. Eu o să-l folosesc așa, înainte să mă pieptăn, îl folosesc pe păr și e super. Mai scrie aici că are și filtru UV și ulei de nucă braziliană, deci e super, mai ales acum vara când mergem la soare, pot să mă dau cu ăsta în păr și ajută să nu mi se strice de la soare, că, de exemplu, mie mi se deschide părul de la soare, ceea ce înseamnă că îl și strică puțin soarele, așa că e super și ca protecție pentru razele UV. Mă pică, mi s-a stricat aici decorul, să-l pun la loc. Apoi, aici în spate, pentru că aici în spate se ascunde ceva, dar să văd dacă pot să iau. Am găsit, așa, am găsit o mască de la The Stevie Hair Care Professional. N-am mai încercat-o până acum, însă am încercat-o și mi se pare... genială, așa arată. Dați vedem cum să îi dau eu un focus. Deci cam așa se prezintă masca asta. Are 1000 de mililitri și are așa o nuanță albăstrie și miroase a bubblegum. Deci miroase atât de bine, când mă fac cu ea miroase toată în baia bubblegum. Cam asta e nuanța ei, de albastru. Și în momentul în care o pun în păr, mi se face părul atât de moale și fin și se simte hidratat. Deci îmi place enorm, enorm de mult masca asta. Mă bucur foarte tare că am găsit-o. Dacă aveți părul așa mai damaged, mai stricat, cum este al meu, de la toate vopselele vieții, ei bine, vă recomand masca asta pentru că pentru mine face minuni, e superbă, o ador și e și într-o cantitate mare. A costat 39,99 și o ador. Și am luat și șamponul. Da. Mă gândeam eu că o să se întâmple asta, dar ce să mai zic... Și șamponul de Stevie
silver shampoo blond, pentru păr blond, ca să-i dea tot așa o nuanță de gri. Pe asta acum mami o să o folosească până mă vopsesc eu, că momentan eu n-am nevoie, este așa mov. Deci este mov, dar momentan eu nu prea am nevoie de șampon mov, pentru că nu e nevoie pentru mine, numai după ce o să mă vopsesc. Dar până atunci o folosește mami, fiindcă ea este vopsită cu blond și n-a vă dat seama că trebuie să și-l întrețină cu un șampon mov ca să nu îi se facă prea galben. Și șamponul a costat 28,99. Mai departe, am luat și o folie de aluminiu. V-am zis că am nevoie pentru vopsit. Neapărat când vă faceți cu părul blond, folie de aluminiu. O să mă și filmez, dacă vă interesează, cum o să mă vopsesc blond, fiindcă m-am documentat destul de mult cu privire la lucrul acesta și aș putea să fac și un video dacă vă mai interesează, că m-ați văzut de atâtea ori vopsindu-mă în toate felurile și, de exemplu, cum m-am făcut de la negru la cum arăt acum, am zis că nu mai are rost să mă filmez, fiindcă probabil că v-am plictisit, dar dacă vă interesează cu transformarea mea de la acest roșcat blond bla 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 la un blond platinat, puteți să-mi scrieți și voi face sau o să fac oricum, văd eu. În orice caz, folia asta de aluminiu a costat 9,99 lei și este de la Alufix, așa se numește. Apoi, ceva de care sunt foarte entuziasmată, sunt aceste vitamine pentru păr și le-am luat pentru că le-am găsit la o super reducere. Ele ar fi costat 70 de lei și au fost reduse la 50% la 35 de lei, ceea ce mi se pare super. Sunt Hairbrush Unicorn Vitamins cu biotin, vitamin selenium, zinc, 60 de pastile. Și stați să vă arăt și cum arată. Apropo, sunt vegane, scrie că sunt vegane, Unicorn Vegan Hair Vitamins. Sper că dă focus, nu prea îmi dau seama, dar eu sper că le vedeți. Și sunt așa gummy bears. Le-am și, v-am zis că le-am și încercat și sunt foarte bune. Deci, le ador. Un spray autobronzant pentru față am mai găsit. Tot de la Essence. Deci mie mi se pare genial. Foarte tare. Un spray îl aplici pe față, la mare, pac-pac, și te ajută să-ți bronzezi tenul. Eu v-am zis că mie îmi place să mă bronzez pe față, mie îmi face bine. Eu, nu știu, îmi aplic protecție și pe față, dar nu multă, pentru că mi se vindecă absolut totul de pe față cu ajutorul soarelui și chestia asta mi se pare genială. Este din gama cu Bambi. Abia aștept să încerc, sper să nu-mi facă coșuri sau ceva, dar de obicei produsele de la Essence nu-mi fac nimica. Miroase, o, ce bine miroase! Miroase a cocos și a ceva, nu știu, macadamia, da, cocos. Uite că și scrie with coconut water, cu apă de cocos. Ăsta a costat 31,95 de lei. Destul de mult. Deci sper să-și facă treaba, dar eu zic că o să-și facă treaba. Ce mai am să vă prezint? Așa, am mai găsit încă un balsam pentru hidratare de la Londa, tot așa professional. Și pe ăsta l-am încercat și e super bun. Este cu miere și cu mango. Cam așa se prezintă și chiar este un produs profesional, îmi place mult de tot și mie îmi place să mă dau cu el la vârfuri pentru că
Dar vă dați seama, acum vârfurile mele arată așa și așa, dar am momente în care sunt foarte uscate și în momentul în care dau cu un astfel de produs, arată mult mai bine părul și îmi place mult de tot. Așa că chiar îl recomand ăsta. A costat 39,95 la 250 de mililitri. Așa, și mai am să vă prezint. Uite, am uitat să notez aici, dar nu contează. Mai am să vă prezint încă un produs care mie îmi place mult de tot. La mami nu i-a prea plăcut, însă mie mi-a plăcut destul de mult. Este de la Professional by Natura Siberica, din Siberia. Spray profesional. Bă, dar eu nu știu cum să citesc acest produs. Este un spray hidratant care îți umple cumva firul de păr, Refill My Hair Spray, pentru păr uscat și stricat. Mie îmi place foarte mult spray-ul ăsta, mi se pare că îi dă vitalitate, chiar îl regenerează cumva și mai ales îl hidratează când îl fac cu el, așa că mi l-am luat. Îmi place mult de tot și abia aștept să îl refolosesc, fiindcă mi-a plăcut. Mai am încă un produs și după aceea trecem la acest produs minunat, care probabil că v-a atras atenția. Am mai luat o mască de față de la Garnier, Hydra Bomb, cu mușețel pentru ten uscat și sensibil. Asta este una dintre măștile mele preferate, e super faină. Am uitat să-mi notez cât a costat, dar din câte mi-am amintesc, cred că costă în jur de 12-13 lei o astfel de mască. Eu așa mi-am amintesc. Bun. Și acum că am terminat cu produsele, să trecem la pam pam pam. Acest advent calendar care a fost la super reducere, este pentru Shiro. Asta este un cadou pentru Shiro și abia aștept să îl ofer oarecum. O să primească în fiecare zi câte un produs nou de aici și sunt atât de entuziasmată. Ia uitați cât de drăguț, aveau și pentru pisici și inițial am crezut că au doar pentru pisici. Eram, băi, dar de ce nu face și pentru câini? E la o super reducere. O să vă zic imediat și cât a costat. Și m-am uitat eu pe acolo, am zis hai să mă uit eu mai bine. Și era unul singur pentru câini. Eu zic că dacă aveți câine sau pisică, merită să luați un astfel de advent calendar. Inițial costă 70 de lei, 69,99, și eu l-am cumpărat cu 34,95. Eu zic că la jumătate de preț l-am luat și uitați câte produse au aici. Iar acum o să descoperim împreună ce se află în acest advent calendar. O să iau de aici un creion care mă va ajuta să desfac folia asta. Ce drăguț. Să știți că asta e o chestie foarte faină după ce trec, nu știu, perioada asta de sărbători, știți, na. Puteți găsi chestii din astea la reducere, dar vă dați seama, e vara acum și găsiți foarte multe chestii la reducere, așa că uitați-vă. Bun, o să le deschidem pe toate și o să le iau așa pe rând ca să fie mai interesant. Ia să vedem unde este 1. Aici e 1. Să vedem ce se află la 1. Aici e foarte lung. Ia să vedem. Ce avem aici? Un stick. Cu carne. 68% carne. Ce drăguț. De la Dine Best, de la DM. Cu vitamina A, D3 și
fără zahăr și foarte tare. Cam așa se prezintă. Bun, mai departe, hai să unde este 2. Și rog, ce faci, unde ești? Uite, ia să zic ce am găsit aici la 2. Un dentastic pentru dinți, ioi și așa micuț și drăguț. Ia uitați și vedeți acolo un stick din ăsta de dinți. Uite că a venit și Hiro aici, ai grijă la... Așa. Vrei un stick? Vrei să dau ceva? Pe care? Uite, hai că... pe care să-l dau? Hai că-l dau pe ăsta. Aici, hai sus, sus. Hai sus, Hiro. Aaa, ia uite, sunt așa micuțe. Ia, ia, uite, îți place? E bun? Sunt așa micuțe. Ce tare, foarte drăguț. Să vedem la 3. Niște inimioare, niște biscuiți așa, în formă de inimioare. Ăștia sigur o să-i placă la Shiro, că îi plac biscuiții de Noa. Foarte drăguț, tot cu ceva carne. 3, 4. 4. Heihen cu carne de pui. Hei, ai grijă, sunt teneci. Ce avem aici? Ceva, tot așa, ceva trituri de astea un pic mai cu calciu. A, niște... cum îi zice, oase, ceva oase. Ai mâncat-o? Am mâncat-o. Siruca, minune. Ia, hai să-ți mai dau ceva. Hai sus, sus. Ia, fă-le cu mâna. Fă-le cu mâna aici. Ia uite. Opa. Ia uite ce am aici pentru tine. Ioi, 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 ioi. Ioi, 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 ce-a căzut. Aoleu, cați triturile pe jos, n-au stat că mi-au căzut niște trituri. Hai să dau ceva, hai să mai dau ceva. Ia, hai aici sus. Mi-a căzut. N-au stat să văd ce trituri mi-au căzut acum pe jos. Nu. No, ia te uită. Nu știu de unde vine ăsta, o să descoperim noi imediat. Un... tot un os cu conotritin, glucosamin, un tăștițung de rghelenche, tot așa, toate n-au zahăr, deci mi se pare super fain, tot cu pui, cu... Oi, ce-i place, l-ați auzit? Ce mai vrei? Mai vrei? Hai că are voie, că încă nu și-a mâncat mâncarea, așa, păi îi pun mai puțin și mai dau trituri de astea. Vedeți? Uite, au așa, în formă de inimioară. Îți place? Minune! Mai departe, nu știu de unde e asta, dar... 4, 3, nu, uite, ia uitați! Auziți? Știți ceva? Eu le deschid acum pe toate, nu le mai au pe rând, pentru că oricum... Nu știu ce halmur-farmur s-a întâmplat aici. Ce mai avem pe aici? Un sandwich tip biscuite. Da, da, da. Așa. Stai-l păstru pentru altă zi. Păi că mai dau un din ăsta. Oricum, la cât de mare ești tu, stai mica toată. Ce mai avem la... Uite, le-au așa 10. A dispărut, deci probabil ceva era la 10. Vedem la 5. Ce e la 5? Le-au super random. Iarăși avem aici un sandwich. Tot așa. Nu se l-am deschis. La 13. Opa. Iarăși un stick din ăsta. Cu carne. La 16.
din nou din acelea pentru dinți. Sticks pentru dinți. Hai sus! Sus, sus! Bravo! Bravo! Bravo, minune! Bravo! Iubesc, iubesc! Hai, stai jos! Așa, la nouă! Din nou, sticuri pentru dinți. 12, nimica, că a căzut. 19. Tot așa cu pui. Ceva așa cu pui. De la 17 nimic. 14. Din nou, sandvișuri. Ia. Shiro, hai sus. Sus. Da, să-ți dau. Trebuie să-ți dau. Că ți-am lăsat un pupic. Oh, așa de mare am crescut de când nu l-ați mai văzut. Hai că mai e unul. Îți mai dau unul și gata. Gata, că ce? Numai 3 turi mai mănânci astăzi. Pe rând. Hai să începem la 18. Vedem la 2. Wow, la 23, atenție, la 23. Wow! Uite din asta! Ce ai să vedem? Hai mai departe! Uitați-vă la ce drăguță! Ce avem? Wow, uite, de asta n-am mai văzut! Ce? Wow, sunt chestii de alea așa... Tot așa de ronțăit. Sticks. Uitem la 7. Da! Uai, uai, că nu pot să-l desfac. Mă ajuți? Uau, uau, ia uite. Ce avem aici? Hühnchen Fields cu niște sticks-uri din astea cu pui. Și încă niște sticks-uri cu pui. Hai că imediat terminăm. Uite, la 15. Încă niște inimioare. 24, wow, ce e asta? Delicatess Leberwurst. Wow, e o pastă. E ca un fel de pateu. Dar pentru câini, uai, ce tare. Și rău, deci atâtea cadouri n-ai mai primit de mult timp. Ce zici? De fapt, atâta mâncare. Oh my god, sunt atât de entuziasmată și rău e la fel. Hai că trec repede prin ele. Din nou, tot așa biscuiți, dar în formă de oase. Încă niște sticks-uri tot în formă de oase. Și nu în ultimul rând, încă niște din astea. Și gata. Asta, a nu, mai e încă ceva. Ce-s astea? A, desea ați mai văzut. Tot așa ceva cu pui. Bun. Oh my god. Asta este tot ceea ce e aici. Aici a primat, deci îs multe de tot. Foarte drăguțe. Nu știu dacă mai... găsit sau nu, că nu mai erau multe, dar mi se pare genial, deci chiar merită un astfel de advent calendar pentru animale, să le facem fericite, fericite. Doamne, cum e așa drag, m-am și tăiat la cutia asta. Auci. Ah, ok, acum și eu în fiecare zi o să aibă niște trituri noi, să le încerce. O să vă și zic într-un viitor video care-i treaba cu ele, care-i plac cele mai mult și așa. Dar până acum ați observat cât de mult i-au plăcut ce i-am dat, biscuiții ăștia și cu ăstea pentru dinți. I-au plăcut super mult.
Aici se încheie videoul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să apăsați pe butonul de like ca să-mi arătați că v-a plăcut videoul de astăzi, să fac astfel de videouri în continuare. Vă salută și Shiro, el a plecat acum să bea apă. Și noi ne revedem la următorul video. Nu uitați să vă abonați ca să deveniți parte din familia asta minunată. Bye, pupici!